Termografia este o metodă non-invazivă și rapidă de prevenție, monitorizare și diagnosticare a numeroase afecțiuni ale corpului uman. Ea presupune procesarea instantă a imaginilor termografice, fiind o metodă rapidă și modernă de investigare medicală. Interpretarea imaginilor termografice presupune o dublă abordare. Una cantitativă, cu ajutorul softului inovativ bazat pe inteligență artificială, și una calitativă, prin procesarea imaginilor și culorilor de către un specialist. Toată lumea are acasă un termometru cu care își măsoară temperatura să vadă dacă are febră. Termometrul ne arată temperatura dintr-o singură zonă a corpului, în timp ce termografia măsoară temperatura întregului corp prin intermediul informațiilor exprimate cu ajutorul pixelilor. Principiul care stă la baza conceptului nostru este cel al simetriei bilaterale. Prin depistarea unor asimetrii în cadrul distribuției de temperatură la nivelul suprafeței corpului, acesta conduce la descoperirea unor afecțiuni legate de sistemul nervos simpatic, somatic sau de sistemul vascular. Termografia este unică prin capacitatea ei de a permite vizualizarea schimbărilor fiziologice și a proceselor metabolice. Auzim peste tot sfatul medicilor că este mai ușor să previi decât să tratezi. Asta ne propunem și noi. Sunt anumite afecțiuni pe care le putem detecta înainte să se întâmple, adică le putem evita anumite traumatisme sau leziuni care, datorită procesului inflamator, necesită mai mult sânge, crescând astfel temperatura în acel loc. Folosim una dintre cele mai avansate și performante camere cu infraroșu de investigare medicală, fapt ce ne permite să optimizăm procesul de diagnosticare, ajutându-i pe profesioniști să-și cuantifice rezultatele. Investigarea termografică se folosește în diagnosticul, prognosticul, monitorizarea terapiei, a recuperării numeroase afecțiuni din sfera reumatologiei, neurologiei, fizioterapiei, medicinei sportive, oncologiei, pediatriei și ortopediei. Avantajul acestei metode de diagnosticare imagistică stă în faptul că nu expune pacientul la radiații, deci nu implică riscuri nici pe termen scurt și nici pe termen lung. Rezultatele obținute prin termografie sunt obiective și au o corelare excelentă cu celelalte teste diagnostice.